Plantarea ardeilor se începe când se ating temperaturi de 15 grade Celsius. Ardeiul gras este cel mai rezistent la temperaturi scăzute, apoi se plantează cocoșarii, iar apoi ardeii iuți. Distanțele pe rând variază în funcție de varietate. Există ardei care cresc mai înalți și mai subțiri și există ardei care formează o tufă mai bogată. În funcție de soi, se lasă mai puțin sau mai mult decât distanțele de bază. Eu aici la ardeiul gras am lăsat undeva 20-25 de centimetri, dar la ardei iuți distanța este mai mică, de 15 centimetri. Vârsta lăsadurilor de ardei la plantare trebuie să fie undeva de 2 luni, 60-65 de zile. Lăsadurile să aibă un aspect sănătos și să aibă mai mult de 5-6 frunze bine formate. După transplantarea răsadurilor în grădină, ardeii se udă bine, iar apoi se lasă o perioadă de pauză, dacă s-au prins, de 2 săptămâni, căci este iubitor de apă doar momentul când începe să înflorească și să producă fructe.